Ce trebuie să plătiți aici sau să vă schimbați? Nu se plătește nimic, se schimbă un alt rând de numere roșii la mașină, matriculare provizorie. Știați că e coadă sau viza? Nu, dar mă așteptam. Este ultima zi de lucru din an și am înțeles că au prelungit programul, tocmai ca să vină în sprijinul clienților, nu știu cum să zic. De ce așteaptă românul așa în ultima zi? Fiecare cu problemele lui, mă abțin de la comentarii. De cât timp aștepți ca să ajungi să-ți faci? Ce pot să spun acum, am ajuns. Dar ieri cum a fost aici? Ieri? Puțin mai bine, da. Nu mult mai bine, dar cât de cât. Oricum, așteptăm să vin la pauza de prânz. Spune-mi cum se pare, cum se descurcă. E bine, e... Sincer, pe mine m-au rezolvat mereu. Restul nu știu. Eu nu mă plâng pentru că n-am prins până acum coadă așa lungă. Oricum. Nici nu stați la rând, că stăm și noi. Este și cu bătaie până la urmă. Nu, plăcile am pe mașină. La sfârșitul anului 2012 și începutul anului 2013 intră în vigoare unele acte normative, atât pe matriculări, cât și pe linia regimului permiselor de conducere. Dacă ne referim la activitatea de matriculare, începând cu 1 ianuarie 2013, reintră în vigoare prevederile articolului 2 din legea numărul 9/2012 privind taxa pentru emisiile poluante provenite de la autovehicule. Acest lucru înseamnă că taxa pe emisii poluante va fi aplicată în mod uniform pentru toate categoriile de vehicule, indiferent dacă acestea sunt la prima matriculare sau sunt în situația de a fi transcrise, asta însemnând când mașina a fost înstrăinată și era deja matriculată în România. Dacă ne referim la activitatea pe linia regimului permiselor de conducere, cum se numește activitatea legată de preschimbarea permiselor de conducere, aici trebuie să ne referim la legea numărul 203 din 2012, prin care se introduce termenul de valabilitate administrativă a permisului de conducere. Acest termen înseamnă că documentului, suportului categoriei permisului de conducere, este de o valabilitate administrativă, condiționată de efectuarea examenului medical. Tot ca o noutate, precizăm faptul că valabilitatea administrativă se împarte în valabilitatea administrativă pentru categoriile pe care noi le cunoaștem ca fiind ale conducătorilor autoamatori, categoria A și B, care va fi de 10 ani și o valabilitate administrativă de 5 ani pentru categoriile conducătorilor autoprofesioniști, între acestea fiind cele pentru conducerea camionului C, C plus și mijloacelor pentru transport persoane, categoria D. Tot cu această ocazie se introduce două noi subcategorii ale permisului de conducere, categoria A2 și categoria AM pentru motociclete până în 50 cm cub și AM pentru mopede. Cum au fost? Au fost mulți oameni? Cum ați gestionat situația? În această perioadă au fost deschise toate ghișeele din cadrul serviciului, respectiv 3 ghișee la matriculă și 2 ghișee pe linia preschimbării permiselor de conducere. Iar în data de ieri, 27.12, am avut aproximativ 150 de solicitări privind transcrierea dreptului de proprietate, deci matriculări, și 250 de persoane care au solicitat preschimbarea dreptului de a conduce, preschimbarea permisului de conducere, atât în situația în care documentul era expirat, dar și pentru documente care se aflau în termenul de valabilitate. Mă mai gândesc la de voce.